Salut tuturor și bine v-am regăsit la un episod de SMP Black and White. Suntem alături de Strike. Salut! Ok, vezi, suntem aici la muntele nostru. Avem și Strike care zice că își face casă lângă noi. Da, cum? Trebuie să fiu și eu undeva aici. Da, vezi, și mi-am făcut un pat repede frumos. Am găsit niște oi, a găsit și el. Și mi-am făcut astea, furnalul și bă, dar stai că trebuie să fac și eu pat. chestia. Nu mi l-am făcut. Și cu chestia asta aici. Adică n-am făcut foarte mult progres, am zis Dacă mai știu. să fac cu voi Bă, aici. cum să mai făceam patul, că am uitat. 3 lemn jos și peste 3 lână. Și cam, uite cum se face patul. Gata. Gata? Da. Ok. Ia uite ce frumos. Ok, deci eu trebuie să, adică trebuie, aș, da, vine noaptea clar. Deci eu o să mă duc. Hai să ne facem și noi o minut, ia. Păi avem în față o chestie drăguță în care o să-mi fac eu casa. Și s-ar putea să fie și ceva, popa, nu e nimic. Ok, hai să ne culcăm. În primul și în primul rând. Culcă-te, bă! Gata. Găt! Așa, Bă, dar repede. știu, Bă, acum un e om trebuia să aștepți. Da, mult. Ok, acum o să mergem la trambulină și o să coborăm. Și o să mă duc să minez repede adică să caut iron. Pentru că vreau să mă apuc repede de casă, să o termin, ca să pot să fac alte proiecte. Mă duc după lemn. Ok. 9 atac damage cu toporul, ești nebun. Știu, dai o critică la porc, e mort. Ok, bă. Apare Stai. în chat chestia aia cu strike achievement. Nu. Avem nevoie de caul să-mi fac torțe, că plecai la minat fără torțe. Stai așa să mă duc să iau de aici. Critic. Așa. Bă, și am niște idei după muntele ăla să coborăm așa în jos, în spate. Dar e șmecher aici pe Da, munte. e șmecherul zona. E șmecherul zona, pardon. Și avem și câmpie în spatele muntelui, deci e perfect. Da? Da, Da. unde fusărăm să omorăm oile atunci? Păi da, aia zic. Să coborăm acolo, Da, gen. facem un fel de scări și coborăm acolo. Mhm. Bă, dar se spawnează mulți porci aici. Știu. E bine, avem mâncare nelimitată. Și găini, Și mai găini, puțin da. oi. Putem să ne facem KFC. Dacă strângem ouăle de la găini. Ok. Stai să Avem fac voie cu generatoare? Cum adică cu generatoare? Hai că mă strâng ceva. Cu generatoare de la de... De găini? Da, Păi de ce n-am avea voie? nu știu, am întrebat. Ok, am găsit numai coal în mina asta. Ok, foarte drăguță mina. Hai să mergem în cealaltă mină. Uite un zambalou. Hop, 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 hop. L-am omorât. Încă, bă, creeper! Fugi! A bubuit. Ai murit? Nu, Da, dar stai că dar am scanci. fugit până să mă prindă. Lol. Dar ce mă speriasem? Bă, nici nu știu cu ce să încep prima oară. Cum adică? Mai întâi aș denivela tot ăsta de aici, că nu-mi place cum arată. Vreau să fac gen, uite aici în gaura asta de aici, Ia, dintre munți. Și gen să fac, mamă, ce idee am, că bănuță frumos. Sau așa să fie cabană pe munte pusă, da, gen și pe eu- munte, eu pe cred că o să peretele faci- muntelui. O să fie super șmecher. Da, momentan ne trebuie resurse. Tu unde ești? Sunt aici, încerc să iau piatra asta. Și că stai aici. Și spawnul nici nu știu în ce direcție. Nici eu. Da, Bă, mi se stai să pare, fac mi poze se la- pare că e la 0-0 sau ceva gen. Hai că am făcut și LOL ce am găsit și mine nu știu am găsit. What the fuck, da, are bug, nu se luminează toată. gen e în părți cu negru, așa. Da.
Am găsit ceva cu apă. Lol. Am și ieșit din mină. Și am găsit iron drum. Lol. Ok. Bă! Vino să vezi ce apă am găsit. Păi nu știu unde ești. Nu conta. Deci e gen apa și nu curge. Stă așa, pur și simplu. De parcă ar avea blocuri lângă ea să nu curgă. Uite, trestii de zahăr n-avem nevoie momentan. N-am găsit nimic, bă. Deci nu mult. Bă, eu îmi fac o cocioabă aici. Până denivelez tot. Eu tot încerc să găsesc iron, dar... LOL. Am găsit o gaură mare și mi-e frică să intru în ea. Așa din primul episod? Da. Uite iron. În gaura asta. În caia și găurile ei. Stai să mănânc. Am mâncat de asta de zombie, dar nu e panică. Am pus... LOL. Am pus 2 torțe. Una sub alta așa. Gata, mă, ia uite-l, iron. Bă, să... Doamne, bă, să vii acasă după aia. Ok. Adică să-mi spui când vii acasă să are ceva. Ok. Iau ironul ăsta și... Adică mai explodez pe aici mina. Bă, muntele ăsta e Dumnezeu cu noi. Nu, Ai serios? găsit diamante? Bă, Nu. atunci. Ceva care o să ne aducă noroc. Dar să nu așteptăm niciodată pe aia. Ok. Ai timer? Ce, mă? Timer. Nu. Păi și cam cât ai filmat până acum? Bă, nu știu, pot să mă uit imediat, dar... Stai că mă uit repede acum. Am filmat 7 minute. Plus prezentarea, Eu că știu ce pun, să zic. că pun prezentarea înaintea clipului, gen. 4 minute, 11 minute, încă atât. Dar o să ne fie greu să facem, să creăm podul ăsta. Până Bă, jos. bă, ia Sau uite, ce măcar fraier, în scări. ce fraier sunt era să trec pe lângă Iron. Ești departe? Nu. Sunt aproape, mergem pe unde fuserăm la oi, mai în față. Sau prin stânga ceva, gen, nu știu. Da. Da, totuși, aproape de locul ăla cu oile. Hop. Așa, gata. Am ieșit. 21, e bine, am destul iron. Am pus torț, what the fuck. Că gen țin torța în a doua mână. Da, chiar să pun și o mâncare la doamnă. Dar stai, cum ajungem înapoi acasă? Poftim? Nu știu cum să mai ajung înapoi acasă. Păi ești pe câmpie? Nu. A, uite, văd muntele, gata. Sau o să faci poză la coordonate? Am pus la coordonate. Mi-am făcut poate mă spawn. Ce naiba e pe chat?